tu vânt așa de tare? Uite că soții făcut, ce? Știu că vreau unul. Da, vorbeau colegii. Dați-ne și un rahat de așa de... Cameră din aia de fosfie. Nu, de ce? O prostie de ce? Luată? Oi. Un suport pentru telefon. Da. Ce fac aici? Dai. Da, nu, lasă, dai. Dreapta înainte. Stânga, dai, că acolo n-ai. Stânga sau înainte? Dreapta, dai. O să fac câte poze vreau, nu? Da, bineînțeles, până se scarcă bateria, nu știu cât tare, până la un dat. Faci câte poți. Așa. Adică ai mai urcat pe aici. Mai urcat, dar întotdeauna am de ține de aici. Oprește, stai așa. Bagă la mic. La L, nu? Da. Nu. De aici. Vezi, nu? Nu. Acum. Ana, că nu știu și-am pădurit niciodată să nu-ți închizi ușa. Poți, Da. ca să-i poți să mai repede. Tu ți-o închizi ca să nu... Dar nu ne-am mai... Asta n-am închis-o eu. Eu ți-am închis, ca să pot... Apoi. Ce faci așa? Hai. Uite, pe acolo e dimineață. Ca să mai bătucit în mijloc, să mai... Ana, Țărat, pești. tot așa zici că e... Dar parcă nu e gustru. Ana, uite. Aici e... Stai de tine. Aici e întuneric, da? De acolo e... Da, Așa, dai. Tot în sus? În dreapta? Da, cum? În dreapta. știu că mai urcat pe aici, am luat mori. Mai știi cum e urcat? Cât de bine poți să tragă totuși. Ziceai că pentru ce trebuie să mai... Adică se pare că e prea aproape de margine. Țipăm, nu? Hai, Andrei, cum de că tu țipi? Stai așa, Ulea, păcăiește. Este păcăiește, dă-mi înainte. Opa, aoleu, ce pocnește la mână. Se dau... Cred că poți să facă, nu? Mama, Alex, câte poziții am făcut eu aici. Ți-o griji, poți să faci câte... Eventual îți dai geamul un pic în jos, că el când îți face cu blitz se vede geamul. Mine nu știu în ce direcție. Ha. Stai. Hai să Și mi-arată cercul ăsta aici. Oprește blitz. unde se focalizeze. Ales cum se oprește blitzul? Stai să vedem. Și ăsta cum se oprește? Ar trebui.
Tati, Da. vezi că ți apare o lanternă acolo. Ce cu ea? Lanterna aia, vezi? Da, ok. Nu noapte. Aoleu, mă doare mâna. Au, gata. Pocnit. Te-ai așezat-o? Da. Te râs așa o Are o așa. chestie când, da, sunt calică și nu stă la locul. Andrei, mă lași să stau la marginea asta? Trebuie să fac neapărat o poziție cu astea. Dar dai tu cu tot acolo. Asta e geam. Nu s-a pe mijloc. Dai. Dreapta. A, și mă mai hăt pe N-am aici. fost citat în stânga, n-am fost, nu știu ce. Da, nu te duci, e infundat. Da? Am fost cu Diana pe jos. Jos. Da. Știi că am urcat odată pe aici. Bateriile au răzbunit. Fur, nu știu dacă urcăm aici, s-ar putea să fie umed, știi? Da, o să fac. Aici mai ales și cât mine, cât acolo umna pe la vale. Da? Da. Așa oprește, nu? Asta nu are pauză? Cred că dacă treci pe cameră, dar se întrerupe sau nu știu cum și... La mine. Tot ce. Numai bine așa, e vremea asta de... Să-ți iau cine. Cine are curaj să se arunce? Da? Îi dau 70 de lei. Uite câte lemne aici, e cu remorca aici în putic și Cine are mașepuri de curaj astea să bune. se arunce, îi dau 70 de Da, lei. oare cu fugi cu remorca de... Nu, ce să fug? Na, hai și să-mi Oricum o iau la moarte. Hai, cine vrea să meargă mai departe? Eu merg în față. S-ar putea să nu putem marca aici, e văd. Hai fi cu mine. Așa. Ana, hei! Ia, vezi? Ana, uite până la... Au fost așa în Găinești. Aerul, nu? Fascinează. Aici Tati, ajungi nu te fix, urca acolo. fix de-a dreptul, aici, sus. Vai. Bateriile se duc la vale. Asta de cuvânt. Foarte. Oare, știi? Aha. Uite urze, și uite ce fain. Mamă, uite Andrei. Asta și v-am spus. În fața ochilor tăi, da? De lemne aici. Uite și aici. E cu remorca și le dai direct de foc, știi? Exact. Nu-i plătești, nu... Ce mai avem acum? Da? De ce o bineresc? Așa de să Aici știi cu aia, nu? Aici era. Da, undeva de aici. Nu, cred că... Undeva aici, în zona asta era. Bravo, de tot stau pe mijloc. Tot stai. Aici. Oh!
lăsat ceva. Noroc că avem trenul. Legi într-o pat. Alex, nu te cheamă. O legăm, nu? O legăm. Hai să mă dau să filmez dacă tot. Da, normal. Andrei, ia tu ăsta, te rog. Ia, Andrei, ia tu ăsta acolo. La cioată? Dă-i la Andrei. Oh, aici. Deci tot a fost bună ideea pe călătorie. Auzi, dă mai încolo, dă. Dar merge, nu? Agață-mă la un creangă de aia, ține Ana Maria, filmează tot. Cât merge? Opa, așa. Și trage, și trage, și trage. Într-o creangă de aia mai gros. Dar nu o să trageți copacul după voi? E stabil copacul ăla? Asta luăm acasă dacă... Facem brad de Crăciun. Sună mami!